It's a Friday day. Lume! Se anunță mari reduceri, bineînțeles! Astăzi, de la ora 12 noaptea, intrați la prietenii noștri de la Casa New Concept, lenjerii de pat, cum numai la prietenii noștri găsiți. Dragilor, cum am spus, astăzi, de la ora 12 noaptea... Au reduceri de peste 50%. Nu ratați și intrați acolo pe site să vedeți cât mai multe produse la reducere. Vă pupăm! Claudia! Nu doar reduceri de 50%, reduceri mari de tot, Mai mult de 50%, băi, stai să-mi setez telefonul, să intru și Setează-ți ne telefonul. mutăm la casă nouă și ne trebuie lenjerii de pat. Bravo, Claudia, deci de Băi, acolo acum achiziționăm. trebuie să profităm, la maxim. Să profităm, dragilor, așa că profitați și voi și intrați chiar acum pe casanewconcept.ro și bineînțeles pe pagina de Facebook Casa New Concept, lenjerii de pat. Dacă vreți, bineînțeles, să simțiți materialele de bună calitate, doar la ei puteți găsi. Așa că nu ratați chiar acum, noi vă lăsăm aici sus linkul de la site și voi intrați și comandați pentru că vine Black Friday la ora 12 noaptea. Vă pupăm! Nu ratați!